Cucu! Ce fiind, dacă nu i-am zis Cucu, dar atunci nu se bage. Câtă apă ai băut? Dă-mi văd cum stă cu picioruțele, când stă ea în picioare. Cum pune una așa în fața alteia. Bi! Gata, Bi! Na! Tu bei apă, nu? Pupi apa, da? Uite, aici năsuc apă. Aici năsuc apă. Gata? Ajunge? Ai băut apă? S-a dus pe nas? S-a dus apa pe nas? Da? Uite, se duce jos, la celosei. Se duce apa. Gata? Ha? Uite, da, mami.